Dragi pietrășeni, lăsăm în urmă un an cu multe încercări, cu suișuri și coborâșuri, cu speranță și deznădejde. Provocările pe care le-am avut de înfruntat și pe care le avem în continuare scot în evidență o administrație locală ineficientă și nepregătită pentru a face față nevoilor cetățenilor. Cumpăna dintre ani este mereu un moment încărcat de semnificație și emoție, pentru că sărbătorim sfârșitul unei etape și debutul alteia noi. Să învățăm așadar să transformăm fiecare obstacol într-o oportunitate, căci ceea ce nu ne doboară ne întărește. 2024 ne bate la ușă, să-i deschidem așadar cu speranță și încredere, dar și cu dorința de a face schimbarea de care comunitatea noastră are atâta nevoie. La mulți ani, oriunde vă aflați, vă doresc un an nou, fericit, cu sănătate și împliniri. Dumnezeu să binecuvânteze România, Dumnezeu să binecuvânteze Comuna Pietroșani.